back. Bine ați revenit. Let's kneel down for a word of prayer. Haideți să ne rugăm. Amen. Amin. Okay, so in our last presentation, În prezentările noastre we finished the line of Matthew, am terminat linia din Matei, where we showed the harvest has two time periods, so to speak. unde am arătat că secerișul prezintă două perioade de timp, ca să zic așa. In the harvest, first the tares are being bound, and then the wheat. Prima dată, în seceriș, neghinele sunt legate și următoarele sunt grâul. And then further on, we went to this line here, Iar mai încolo am mers la linia aceasta, which is the line of the priest. care reprezintă linia preoților. Before we went there, we explained why we call this the line of the priest. Înainte să discutăm asta, am observat de ce folosim noi această imagine ca fiind linia preoților. That God is creating a church, Aici am arătat că Dumnezeu creează o biserică, the church of Ephesus, Biserica Efes, which will consist out of people of Jews and Gentiles. care este formată din oameni precum iudei și neamuri. And if we take that in the symbology of the temple, Și dacă am luat acest lucru în simbologia templului, we see the Nephilims, which are Gentiles, they worked at the temple. vedem netinimii care lucrează, construiesc templul, But we saw that the Jews which were working in the temple are two groups, the priests and the Levites. dar de asemenea am văzut că iudeii care lucrează în templu sunt formați din două grupuri, preoți și leviți. And then we said, okay, we're going to look now at the priests because we understand that we all are priests at După the moment. aceea am zis, bine, este timpul să ne uităm la preoți, pentru că noi reprezentăm preoții. And further on, we went to the line of the priests and started to explain here about the fallow ground. Și după care ne-am uitat la linia preoților și am început să explicăm despre acest pământ înțelănit. And how this is the time period from 1863 to Și 1989, de asemenea am arătat că acest pământ înțelenit reprezintă perioada începând cu 1863 și până la 1989. where error has entered the church. Atunci când eroarea a început să intre în biserică. And we mentioned a few major points. Și am discutat câteva marcaje importante. Then we showed what the plowing was, După care am arătat ce reprezintă aratul, the removing of those arrow by line upon line methodology. și anume aratul reprezintă îndepărtarea acestor erori prin metodologia linie peste linie. And then we started to show that 9/11 După care am arătat că 11 septembrie has to mark the end of the plowing marchează sfârșitul aratului as well as the beginning of this growth of this plant now. și de asemenea începutul acestei creșteri a plantei. We had several witnesses where we could see a seed being sown here. Avem destui martori care să ne spună că o sămânță a fost plantată aici. We had several witnesses where we can see a righteous baptism at 9/11 De asemenea, numeroși martori care să ne spună că avem botez la 11 septembrie. and also the rain at 9/11, Și de asemenea, martori care să spună că avem ploaie la 11 septembrie. which shows us that at 9/11 is this time period where now this sanctification process starts. Și de asemenea am demonstrat că 11 septembrie reprezintă începutul procesului de sfințire. The plant is growing. Planta începe să crească. And we showed also, we went to Millerite history, Ne-am uitat de asemenea la linia milerită and we showed how the first day of the first month of April 19th și am arătat cum prima zi din prima lună, în 11 aprilie, can be placed at 9/11. poate fi plasată la 11 septembrie. And from this line here, we know that the rain falls in the first month. Și din această linie aici am observat că ploaia cade în prima lună. Further, we explained După care am explicat how we used to teach that at 9/11 the latter rain starts. cum That we used to teach that the latter rain starts at am 9/11. demonstrat cum am obișnuit noi să predăm și anume, sau să învățăm că ploaia începe la 11 septembrie. However,
Ploaia târzie începe la 11 septembrie. However, in the picture above here, we mark the early rain here. Deși în imaginea de aici, de sus, noi plasăm ploaia timpurie la 11 septembrie. So which one would be right now? Deci care dintre cele două ar fi corectă? And with this picture here we showed Iar în această imagine am arătat that you can still see a latter rain at 9/11, că tot poți să vezi o ploaie târzie la 11 septembrie, but it depends on the level you're looking at the history. dar depinde de nivelul la care te uiți în istorie. Because here Ellen White talks about the Pentecost as the early rain, Pentru că Ellen White spune că la cinzecime avem ploaie timpurie, because here is the beginning of the Christian church and the work of that church. pentru că aici este începutul bisericii creștine și lucrul ei. And she says at the end of the world we will have the latter rain, Și ea spune că la sfârșitul lumii vom avea ploaia târzie, which is at the close of that work. care reprezintă închiderea acelei lucrări. So if you take this entire line here, Dacă iei toată această linie de aici, you have here the early rain, vei vedea că ai la cinzecime ploaia timpurie, which starts to sprinkle and then there's an outpouring. care începe cu anumite picături, după care revărsarea deplină. And then you have the latter rain at the end of that work. Și la sfârșitul acelei lucrări ai ploaia târzie, And then you have the sprinkling and the outpouring. care de asemenea este secționată în picături și revărsare deplină. However, I told you that we can take a pair of scissors now De asemenea, ți-am spus că putem să luăm niște farfece and make a cut here. și putem să facem o tăietură aici. And as soon as we've done this cut, Și pe măsură ce facem această tăietură, we can no longer call this the latter rain. nu mai putem să numim această secțiune ploaia târzie. Because what do you need when you have the latter rain? What do you need first? De ce ai nevoie atunci când ai ploaia târzie prima dată? The early rain. Avem nevoie de ploaia timpurie. And that's when we get to this picture above. De Early ace- rain and latter rain. De aceea am luat această imagine de deasupra și am pus-o aici. So there was a question in the break. Era o întrebare în pauză. What gives me the right to make this cut here? Cine îmi dă mie dreptul să fac această tăietură aici? So we read the quote already once in this series. Am citit odată pasajul din Ellen White, care Great. spune, Great Controversy, page 343. este din Mare Tragedia Veacurilor, pagina 343. God's dealing with men is ever the same. Lucrul lui Dumnezeu cu oamenii este întotdeauna la fel. In every reformation or religious movement. Și în fiecare mișcare de reformare sau mișcare religioasă. So this is the key. Aceasta este cheia, Because we see this is a religious movement. pentru că spunem aici este o mișcare religioasă. And we see also that this here is also a religious movement, or you consider both as a reformation. Și de asemenea vedem că și aici este o altă mișcare religioasă. So this gives us the right to make a cut here, De aceea acest pasaj ne dă dreptul să facem o tăietură aici and so to speak, put them underneath each other. și să le punem una deasupra alteia, să le comparăm. And the same happens here. You can no longer call this just the early rain, Și de asemenea, același lucru se întâmplă și aici. Nu mai poți să numești această imagine ploaia timpurie. but you will see that there is an early and a latter rain within that time period. Vei vedea că dacă secționezi aici, și acest lucru se transformă în ploaia timpurie și ploaia târzie. So I hope that was clear. Sper că ați înțeles. And now we will continue, Acum vom continua. because I mentioned there are 5 characteristics which we need in order that its seed germinates. Pentru că am observat că avem nevoie de 5 caracteristici ca o plantă să germineze. What were those 5 characteristics again? Vă aduceți aminte care erau cele 5 caracteristici pentru creșterea unei plante? Does somebody remember? Și aduce cineva? Light, Soil, soil, water, temperature, temperature. air. Okay, so I'll put now the rain, Voi pune ploaia acum. and I'll put a little drops here, okay? Voi pune câteva picături aici. Then we need the soil, Avem nevoie și de pământ. and soil, I just put earth. Okay, if that Voi is desena okay. globul pământesc, ca să înțelegeți. Don't know how to draw dirt. So, light, I'll Avem put the nevoie sun, și de lumină. Voi pune soarele pentru asta. and what else? Air, Mai avem nevoie și de aer. so it's a cloud with some air, and temperature. Și temperatură. A little temperature device here. Voi face un termometru. Okay, what do you think? It should be fairly easy because we covered some of them already.
Ar trebui să fie destul de ușor pentru că deja am acoperit aceste subiecte. What do you think is the humidity the seed is getting here? Ce credeți că este umiditatea pe care sămânța o primește aici? Early rain. The rain. Este ploaia. The early rain, Ploaia right? timpurie. So PTI, right? Yes. Deci umiditatea este de fapt ploaia timpurie. Okay, let's go. Let me see. Să mergem mai departe. What would be 203, but they should know. So Okay. otherwise, they just read it. What would be the light? Care ar fi lumina? Pardon me? Care ar fi lumina pentru că The seed? We're asking now what causes the seed to germinate. eu am întrebat ce cauzează ca sămânța să crească. So the light cannot be the seed. Deci, lumina nu poate să fie sămânța. We need the light that this seed germinates. Avem nevoie de soare ca această sămânță să germineze. Remember, the seed can be a message. Vă aduceți aminte că această sămânță reprezintă un mesaj. Deci ce reprezintă soarele în acest caz? The word of God. Okay? Who's coming down here? Cine coboară aici? Revelation 18, right? Apocalipsa 18, nu-i așa? 1 to 3. So, De la 1 la 3. A what? AP? Apocalypse? AP 18, Yep. 1 to 3. Yep. Apocalipsa 18 de la 1 la 3. So we have light, Deci avem lumină. the glory which shines Vă everywhere. aduceți aminte că e vorba de un înger care strălucește pe tot pământul. We have the rain, Avem ploaia, which we already said is the work of the Holy Spirit. de care am spus că este lucrarea Duhului Sfânt. We previously read Deja am citit asta. we previously read quotes about that. And then, what do you think is the air? Ce credeți că reprezintă aerul? That's also a fairly easy one. Este destul de ușor. The grace. I'm thinking about prophetic stories, Mă refer la istorii profetice, dacă vă aduceți aminte. chapters, Sau capitole, things you remember from prophetic previous studies. lucruri despre care v-am amintit din prezentările trecute profetice. Ezekiel 37, Ezechiel 37, acea suflare. there we have breath. Avem suflarea. So I'll put here, without going too deep into it, Fără să accentez prea mult acest subiect, voi scrie doar Ezechiel 37. but we have Ezekiel 37 here. Acolo este aerul despre care este vorba aici. Because we have the breath here also marked at 9/11. Pentru că avem suflarea aici la 11 septembrie. Okay, so another one, it's maybe a little bit tricky. Următoarea poate este oarecum tricky. What is the soil? Ce reprezintă pământul? You all know it, Toți știți ce reprezintă pământul. because we covered it in the previous Pentru că am presentation. discutat deja până acum, the heart. Okay, look back here. This seed, Aici este sămânța. where am I going to plant this seed? It's Unde in soil. voi planta această sămânță? În pământ, nu-i așa? Yeah. In the soil. Okay, the soil. In the pământ. And what is the soil? Ce reprezintă pământul? The church. Okay, some say the church, some say the heart. Unii spun inima, unii spun biserica. How about Ce spuneți? we plant it in the field we've been preparing all the time beforehand? Ce spuneți că noi am plantat sămânța într-un teren pe care l-am pregătit cu mult timp înainte? This seed goes now in this field. Sămânța aceasta intră acum în acest teren And what do we say is that field? și ce spunem că reprezintă acest teren sau câmp? A heart. We read the... Line of Okay, let's go back. Să ne uităm înapoi. Page 197. Pagina 197. You have a quote from Ellen White at the bottom. Hai jos, un citat din Ellen White. We read it this morning, but maybe we were all too hungry to pay attention. L-am citat dimineața, dar probabil am fost toți prea flămânzi încât să n-am fost atenți. What is she saying? What is the field? Ce spune că este câmpul? The Church of God. The church. Este biserica. So I get that in a moral way, Am spus asta dintr-un punct de vedere moral, you put the seed within the heart. când am spus că îți pui sămânța în inimă. But we are now in the symbology of agriculture in this line. Dar noi în această linie suntem în simbolul agriculturii. And simbologia lui. logically, we put the seed in the field we've just been preparing for the seed. Și logic că nu punem sămânța în inimă când vorbim de agricultură, ci o punem într-un teren. And the field
Vorbim din punct de vedere al agriculturii, simbologie. Sigur, dar noi ne-am gândit la sămânța cuvântului Dumnezeu, nu la sămânța. Noi am... Ok. Yeah, it's the church of, este biserica, it's the church of God. Yeah. And so I'll put this world here away, Voi îndepărta această... my poor soil, and we'll just put the field. Voi îndepărta globul pământesc și voi înlocui cu terenul de aici. And the field is the church, Și terenul este biserica, but not any kind of church. dar nu orice biserică, Because what church are we talking about? pentru că despre ce biserică vorbim noi aici? What church is being started here at 1989 Ce biserică a început aici în 1981 and constructed? și se construiește? It's a church Este triumphant. biserica triumfătoare. So the seed, remember, there's no more sin. Vă aduceți aminte că odată ce plantăm sămânța nu mai există păcat. And if you remember Ephesus, Și dacă vă aduceți aminte Efes, if you compare it with the seals, dacă o compar cu sigiliile, what kind of horse represents the Ephesian church? ce fel de cal reprezintă biserica Efes? A white man. Cel alb. It's victory. Reprezintă victoria. No more sin, no Nu mai spots. este păcat, nu este pată în acea biserică. Okay, so the seed is being, and we have that here with righteousness placed. Pentru că noi plantăm aici sămânța unde avem neprihănire There's- sau dreptate. There's no more sin. Nu mai este păcat. It's a church Este triumphant. biserica It's a triumfătoare. church triumphant which gets cleaned up here and goes through this process. Este biserica triumfătoare care este curățată aici de spini și merge în acest proces de sfințenie. Okay, that leads us to one last, which is the temperature. Ne-a mai rămas ultima și anume temperatura. So what do you think is the right temperature? Care credeți că este temperatura corectă pentru a crește o plantă? Okay. Somebody is taking it literally. Ok, cineva o ia literal. I'm taking it in a symbolic way. Eu vorbesc din punct de vedere simbolic. Let's go to Revelation 3. Să deschidem în Apocalipsa 3. And this verse is not in your notes. Nu sunt nu sunt versetele notițe. Apocalipsa 3. So Laodicea, Deci Laodicea it's talking about Laodicea, and we're going to read verse 15. vom citi versetul 15, se vorbește despre Laodicea. I know thy works, that thou art neither cold nor hot. I would thou wert cold or hot. Știu faptele tale că nu ești nici rece, nici fierbinte. Aș dori să fii fost rece sau fierbinte. So then, because thou art lukewarm and neither cold nor hot, I will spew thee out of my mouth. Astfel, pentru că ești căldicel și nu ești nici rece, nici fierbinte, te voi vărsa din gura mea. Okay, so Laodicea is lukewarm. Deci Laodicea este căldicea And is this the correct temperature? și a fi căldicel reprezintă temperatura corectă? Nu. Seems not, because the Lord spews them out of his mouth. Pentru că Dumnezeu dă afară biserica din gura lui. So what is the correct Deci temperature? care ar fi temperatura corectă? Hot. Foarte cald, fierbinte. So what church is hot? Deci ce biserică este fierbinte? Full on fire. Cu totul înflăcărată pentru Dumnezeu. It's again Ephesus. Este din nou Efes. So we see the right temperature Deci noi vedem că temperatura corectă is to be hot. este să fii fierbinte. Again, pointing to Ephesus, Din nou corelăm fierbinte cu Efes. a church without markle. O biserică fără pată. So we got that covered, Am acoperit acest lucru and we can move on. și putem să mergem mai departe. We can look at the servants now, and this is something we already covered. Ne uităm la slujitori acum, însă oarecum am acoperit acest subiect. That these servants which check the plants every day, Acești servitori care verifică plantele în fiecare zi, that there are this movement. ei sunt această mișcare. Because we said the watchman on the wall of Zion is this movement. Pentru că am spus că străjerul de pe muntele Sion reprezintă această mișcare. Okay, so let me draw this a little further here. Just a minute. So we have enough. These servants which are watching Acești servitori care privesc are the ones who are doing God's service. sunt cei care fac lucrarea lui Dumnezeu.
We read the quote earlier Am citit pasajul mai devreme, in previous presentations în prezentările anterioare. that all are called to do the Lord's service, Și anume, acolo se spune că toți suntem chemați să facem lucrarea lui Dumnezeu. but it's those who actually do it, Dar străjerii sunt cei care cu adevărat fac această lucrare. who profess to do His work, who are the servants. Yeah. Okay, and that is this movement. Și acești străjeri sunt mișcarea aceasta. And we read the quote, and you can do that in your own time. Am citit pasajul și puteți să-l mai recitiți dacă vreți în timpul vostru liber. We're just going to read one quote now. We didn't read in the study on the prophet among us. Vreau să citesc un pasaj pe care nu l-am citit atunci când am studiat despre subiectul Este un profet printre noi. Okay, excuse me, no, it's not here. Okay, we'll leave that here. Sorry. Ok, nu voi mai citi. Îmi pare rău. I'm just going to reference it. Doar voi da referință. Laodicea is blind, Laodicea este oarbă. and when you're blind, can you see? Și când ești orb poți să vezi? No. And when you can see, Dar când poți vedea, what does that mean? ce înseamnă acest lucru? You cannot discern. Și când nu vezi, ce înseamnă acest lucru? A Înseamnă blind- că nu poți să discerni. Remember the example with the two pens I had? Vă aduceți aminte de exemplu cu cele două pixuri pe care le-am avut, că nu poți să discerni între cele două? A blind person cannot distinguish. Un orb nu poate să facă diferența între ele două. Only one who can see. Doar cel care poate să le vadă. So we know the servants at first, they don't discern, Știm că servitorii sau slujitorii la început ei nu puteau discerne, but they are being able to discern. dar ulterior au fost capabili să discearnă între cele două plante. In fact, they could have already discerned back here. They have open eyes. De fapt, ei aveau ochii deschiși și they couldn't? They could. Și puteau să vadă de la început. They're able to. Erau capabili să facă It is asta. just that the fruit is not as mature yet, or the plant is not as mature yet. Deși aveau ochii deschiși, problema era la plante. Acestea nu erau destul de mature încă. So whoever these servants are, Deci oricine ar fi acești slujitori, they're not blind. ei nu sunt orbi. They're not Laodicea. Ei nu sunt Laodicea. They have bought the eye salve. Ei They bought the eye salve, Ei aveau viziune and they can see. și puteau vedea. So the servants, by that definition, the servants cannot be Laodicea. Prin această definiție sau legătură, servitorii nu pot fi Laodicea. They have to came out of that Laodicean condition and entered into the Ephesians church, Ei sunt cei care au ieșit de la condiția laodiceană și au intrat în condiția Efesului, which is the church triumphant. care reprezintă biserica triumfătoare. So another reason why these servants is this movement. Acesta este un alt motiv pentru care servitorii reprezintă mișcarea aceasta. So now you have the plant growing, Acum ai planta care crește and as we said, there comes the time și așa cum am spus, ajunge la un timp when this when the plant brings forth fruit. când această plantă urmează să dea fructe. And that's something we want to talk about now. Și este un lucru despre care noi vrem să vorbim acum. Because, Acesta este un lucru despre care vreau să vorbim acum. wait, let me finish here so I don't get distracted. We're going to take some time now Ne vom lua ceva timp acum to show when this point in time is. ca să arătăm când este acest punct în timpul nostru. Let me see. And for that, we're going to do a little detour, Pentru acest lucru, Dieter, like a little, vom face un mic ocol pentru asta, to explain a few more things. ca să mai explicăm câteva lucruri. So we already know Deja știm that when the fruit comes, că atunci când apar fructele, this is when the latter rain falls. este momentul când ploaia târzie cade. Because the latter rain is to ripen the crop. Pentru că scopul ploii târzie este să coacă planta. So all we need to do now is, Tot ce trebuie să facem noi acum we would have to figure out when this point is, when the latter rain comes, este că atunci când cade ploaia târzie, and then we would see when the plant has
fruits. Ce vrem noi să aflăm este când cade ploaia târzie și astfel să vedem când apar și fructele plantei. Or the other way around. Or the other way around. Sau invers. When we know when the plant brings fruit, Putem ști când planta își aduce rod. we know when that the latter rain is there as well. Asta înseamnă că ploaia târzie este deja acolo. And if we know that, Și dacă știm asta, we also know that we now can distinguish between two symbols, wheat and tares. vom realiza că putem distinge între două simboluri, grâu și neghină. Okay? So let's read now a passage from Ellen White from 1888 Materials, page 1336. Aș dori să citim din notițe, pagina 204, din paragraful materialele 1888-1336. She's talking here about Jones and Wagner. Vorbește aici despre Jones și Wagner. The Lord, in His great mercy, sent a most precious message to His people through Elder Wagner and Jones. În marea sa îndurare, Domnul le-a trimis poporului său o solie foarte prețioasă prin frații Wagner și Jones. So this message was to bring more prominently before the world the uplifted Savior, the sacrifice for the sins of the whole world. Această solie a fost vestită pentru a le evidenția și mai mult pe Mântuitorul înălțat, jertfa adusă pentru păcatele lumii întregi. It presented justification through faith in surety. It invited the people to receive the righteousness of Christ, which is made manifest in the obedience to all the commandments of God. Ea a prezentat îndreptățirea prin credință în Cel ce s-a pus chezaș pentru noi și a invitat pe oameni să primească neprihănirea lui Hristos, care se dovedește prin ascultare de toate poruncile lui Dumnezeu. Many had lost sight of Jesus. Mulți l-au pierdut din vedere pe Isus. They needed to have their eyes directed to His divine person, His merits, and His changeless love for the human family. Ei au avut nevoie să li se îndrepte privirile spre persoana sa divină, spre meritele sale, spre iubirea sa neschimbătoare față de familia omenească. All power is given into His hand, that He may dispense rich gifts unto men, imparting the priceless gift of His own righteousness to the helpless human agent. Toată puterea a fost încredințată în mâinile sale, ca El să le poartă împărțit daruri bogate oamenilor, acordându-i ființei umane neputincioase daruri de neprețuit al îndreptățirii sale. So Ellen White is talking about Jones and Wagner and their message. Ellen White vorbește aici despre Jones și Wagner și mesajul lor. And now she tells what this message is. Și acum ea vorbește despre ce reprezintă acest mesaj. This is the message that God commanded to be given to the world. Dumnezeu a poruncit să fie vestită această solie în lumea întreagă. It is the third angel's message, which is to be proclaimed with a loud voice and intended with the outpouring of His Spirit in large measure. Și anume, solia îngerului al treilea este solia care trebuie vestită cu tărie și care este însoțită de o mare măsură a revărsării Duhului Sfânt. So Ellen White talks about Jones and Wagner and their message. Deci, Ellen White vorbește despre Jones și Wagner și mesajul lui. And she's calling it what? Și mesajul lor și cum numește acest mesaj? The third angel's message. Okay, she gives us several names. Da, ea dă câteva definiții. Solia îngerului al treilea, spre exemplu. And they all stand for the latter rain or the outpouring of the Și Spirit. toate se comprimă, de fapt, sub denumirea de ploaie târzie sau revărsarea Duhului Sfânt. So I'll put a cloud. Voi pune un nor. This is the outpouring. Aici este revărsarea. And in what year would have taken it place? Și în ce an a avut loc revărsarea Duhului Sfânt? In the year 1888, În right? anul 1888. That's the famous date Aceasta este data faimoasă pe care o știm. where Jones and Wagner were to proclaim this message. Când John și Wagner au proclamat acest mesaj. The question is just, was it received? Întrebarea este, a fost acest mesaj acceptat? No. That message was rain, but was it received? No, it wasn't. Mesajul reprezentat de ploaie nu a fost acceptat. So the question is, why wasn't it received? Întrebarea este, de ce nu a fost el acceptat de oameni? As we saw here this morning, Așa cum am văzut dimineața aceasta, 1888 is already in the time period of the fallow ground. 1888 este deja în perioada pământului înțelenit. And on the fallow ground, what does grow on this field? Și ce crește pe acest pământ înțelenit? Thorns. And thorns were what? Și spinii ce sunt? Error. Error or sin. Sau păcat. So Deci this time we're going for sin. Sorry. spinii reprezintă păcat în această situație, în 1888. So as I said, we're going on a detour. Let's go to 1 Kings 8. Așa cum am spus, mergem printr-un ocoliș și trebuie să deschidem la 1 Împărați, capitolul 8. 1 Kings 8, 35 and 36.
1 Împărați 8 cu 35 la 36. So this is the dedication prayer of Solomon for the temple. Aceasta este rugăciunea dedicării templului făcută de Solomon. And he says here, when heaven is shut up and there is no rain because they have sinned against thee, if they pray toward this place and confess thy name and turn from their sin, when thou afflictest them, then hear thou in heaven and forgive the sin of the servants and of thy people Israel, that thou teach them the good way wherein they should walk, and give rain upon the land which thou hast given to thy people for an inheritance. Când cerul va fi închis și nu va fi ploaie pentru că au păcătuit împotriva ta, dacă se vor ruga spre locul acesta și vor mărturisi numele tău și se vor întoarce de la păcatul lor când îi vei chinui, atunci ascultă din cer și iartă păcatul servitorilor tăi și al poporului tău, Israel, ca să-i înveți calea cea bună pe care ar trebui să umble și dă ploaie peste țara ta, pe care ai dat-o poporului tău ca moștenire. So what is the principle? Leaving this aside for a second. Haideți să ne luăm privirea de la acest lucru și să vă întreb, care este principiul? What do we learn? Ce învățăm noi din aceste versete? When is there no rain? Când este perioada de secetă, fără What's ploaie? the condition of the people? Ce condiție trebuie să ai ca tu să ai secetă pe teren? Sin. Trebuie să fie o condiție păcătoasă, astfel încât să nu primești ploaie. Peck, is that okay if I do this? Or Nu. A? Yeah. So sin. Deci păcat. When there's sin, no rain. Când este păcat, atunci nu ai nici ploaie. What if when they return from their sins? Ce s-ar întâmpla dacă ei s-ar întoarce de la păcatul lor? When they're convicted and they repent and they Ce confess? s-ar întâmpla dacă s-ar pocăi și ar mărturisi păcatele și s-ar converti? Rain. Okay, so there is no sin. Atunci când nu am avea păcat, So things change when there's no sin, deci lucrurile se schimbă atunci când nu avem păcat. then it starts to rain again. Atunci nu mai este secetă și începe să plouă din nou. Simple principle. Un principiu foarte simplu. And we see that in the story of Elijah. Și vedem asta din istoria lui Ilie. There was sin in the camp, A fost păcat pe teren there was no rain. și astfel nu a existat ploaie, a fost secetă sau foamete. They repented Ei s-au pocăit and the rain started again. și ploaia a început să cadă din nou. So in 1888, În 1888, the message is the rain. mesajul reprezintă ploaia. Can it be accepted? Poate ea să fie acceptată? Can it fall? Poate cădea? No, because we're in this time period. Pentru că suntem în această perioadă de timp There's sin. unde avem păcat. Therefore, it was rejected. De aceea, mesajul din 1888 a fost respins. So when would be now the time period? When would be now the time Când ar fi perioada de timp acum, where this rain could fall? când această ploaie ar putea să cadă? What needs to happen? Ce este nevoie să se întâmple ca ea să cadă? No sin. No or sin. remove the thorns. And where? The removing of the thorns? Yeah. Okay, so here the thorns are being removed. Deci aici spinii au fost îndepărtați. Sin is being removed. Păcatul a fost îndepărtat. And here the rain can start Iar de-abia atunci ploaia a început să cadă. because there's no more sin. Pentru că nu mai există păcat. So we know this is the latter rain. This is not the early rain. Știm că aceasta este ploaia târzie, nu vorbim de ploaia timpurie. So we should know now, Deci ar trebui să știm acum, we know that this message here sau mai bine zis, știm că acest mesaj aici would come here, ar fi corelat cu acest lucru de aici. where the latter rain is. Când cade ploaia târzie. Beforehand came the early rain. Înainte a fost ploaia timpurie. So let's see now. If you remember, we did it already. Dacă vă aduceți aminte, deja am discutat. From 1863, Din 1863, sorry, do it again. So from 1863 din 1863 to 1989 până în 1989, is how many years? câți ani sunt? 126. 126. 126. And in our previous study, we said this is standing for another time prophecy. Și în studiul nostru precedent am arătat că 126 este un simbol pentru o altă profeție. 25. The 7 times or the 25-20? 2520 sau cele 7 timpuri. And this 25-20 went till when? Iar acest 2520 a ajuns până unde? Ce ai mai din?
1798. până în 1798. Was there another 2520? A mai existat vreun alt 2520? There was a second one, right? A mai fost unul, nu-i așa? Which started a little bit later Care a început, bineînțeles, puțin mai târziu and therefore ended also a little bit later și de asemenea s-a terminat mai târziu. in the year În 1844. anul 1844. So we know there's another 2520. Știm că mai există un alt 2520. Sorry, I'm sloppy. I'm in an awkward position towards the board. And we know the 2520 stands for what number? Și știm că 2520 e un simbol al cărui număr? 126. 126. So we should expect Deci ar trebui să ne așteptăm a second 126. la un alt 126. And I'm suggesting Și sugerez that it has to do with this date. că ar trebui că acest 126 are legătură cu această dată. So let's take this date Haideți să luăm această dată, 1888, and let's count 126 days. și să Years. calculăm 126 de ani. Where would we come? Unde am ajunge? 2014? 2014. 2014. Those who are good in math. Deci sunteți bună matematică. So we see here we have 1888 Avem 1888, and we have here iar 2014. aici 2014. So question, can the latter rain now here fall? Întrebare, poate să cadă ploaie târziu acum aici? Yes. Yes, why? Da, de ce? No sin. There is no sin in the camp Pentru că anymore. nu mai există păcat pe teren acum. So the latter rain Deci ploaia târzie poate să cadă. can fall Yep. right in this time period. Exact în această perioadă de timp. The question is just, will it be accepted? Întrebarea este, va fi acceptată? Some say no, some say yes. Some say we have to. You're both right. Amândoi aveți dreptate. Because how many plants do we have? Pentru că întrebarea este câte plante avem We have aici? two plants. Avem două plante. It will be rejected O plantă va respinge ploaia, and it also will be accepted. iar altă plantă va accepta ploaia. And what does it cause? Și ce cauzează? It causes those plants to ripe. Cauzează ca aceste două plante să fie coapte. And the message which is among us Și mesajul care este printre noi will bring forth the fruit, so to speak. va ajuta planta să dea rod, And now the servants, iar acum servitorii they are able to distinguish. pot să discearnă. Suddenly we see two groups. Deci vedem și or să zică, vedem două grupuri acum. It's not one group anymore. Nu mai este doar un singur grup. We see there are tares among the wheat. Slujitorii pot să vadă că sunt neghine printre grâu. So if you remember, I had it up here. Dacă vă aduceți aminte, am avut ceva acolo. Maybe we'll put it up there just for the visual sake, because I'm a very visual learner. Eu sunt un învățător foarte vizual, așa că voi scrie iar ceva aici. Remember, black is now the wheat, Vă aduceți aminte că negru înseamnă grâu and red is the tare. și roșu înseamnă neghină. So there are people Deci sunt oameni who are clinging to the messages of the wheat. care Clinging, they're holding on to. sunt oameni care se țin strâns de mesajul grâului. So there are also people who are clinging to the arrow, Sunt de the asemenea tares. oameni care se țin strâns de eroare. So people can also represent those different plants. Deci și oamenii pot să reprezinte aceste plante diferite. Not because of a moral way, Nu din cauza unui aspect moral vorbim aici, because of their character, sau din cauza caracterului lor, but because they're clinging to certain messages. dar vorbim aici de oameni care se strâng de niște mesaje specifice. So when we're here, Deci când suntem aici, and we just figured out that this is 2014, tocmai am demonstrat că aici este 2014. this is for the line of the priests. Remember that. Să vă aduceți aminte că vorbim doar despre preoți We're aici. in the line of the priests, De la okay? linia preoților. So this is in 2014, Deci în 2014 we see now truth and error, vedem că a apărut eroare și adevăr, a true message, a false a message, apărut un mesaj fals și un mesaj adevărat, but we see also people holding on to either one of them. și de asemenea putem vedea oameni care se țin strâns de cele două mesaje. So what happened in Ce 2014? s-a întâmplat în 2014? In 2014, it was for the first time În 2014 a fost prima dată that you had two camps, când am avut două tabere în mesaj, two groups of people două grupuri de oameni who would both stand in front of these charts, care ambii stăteau în fața acestor hărți, who both would use whiteboards and lines, care ambele grupuri foloseau
table albe sau linii, who would point out the arrow which came into the church in this time period. în 2014 am avut oameni care accentuau eroarea care a apărut în biserică în acea perioadă, But the fruit was different. dar fructul dintre cele două grupuri era diferit. Since 2014, we have two groups, Începând din 2014, noi deja avem două grupuri, which at first seemed the same, care la început păreau identice, but as the fruit is being developed, dar pe măsură ce fructul se dezvoltă, you see how widely they differ. vei observa cât de evident ele sunt așa de diferite. And I think I got a little ahead of myself. Cred că am trecut puțin peste subiectul pe care vreau să-l zic. Okay, so what causes this? Ce cauzează tot acest lucru? What is this latter rain Ce este această ploaie târzie? this year? Aceea de acolo. What else happened in Ce 2014? s-a mai întâmplat, mai bine zis, în 2014? Just to finish up that one point. Ca să sfârșim acea idee. This is the first shaking, the first split within this movement, Aici, în 2014, a fost prima zguduire sau separare în mijlocul mișcării noastre. and it was over the subject of Joel, Și a fost asupra subiectului din Noel. over literal and spiritual, Era vorba despre dacă să interpretăm Ioel în mod spiritual sau literal. and over the number 4. Și de asemenea, controversa a fost asupra numărului 4. And it caused a split where half of the people within the movement left. Iar aceste subiecte au făcut o așa mare zguduire în mesaj încât oamenii au ieșit din mesaj. So interesting, we saw now two crops, Jumătate au ieșit din mesaj. two people, Aici vedem două grupuri de oameni, two două parte, messages. două mesaje. One is right, one is not right. Unul este corect, altul este greșit. And soon after that split happened, Și imediat după ce această separare s-a petrecut, there came a subject to the surface, a apărut un subiect la suprafață which is the study of Ezra 7 verse 9. care reprezenta Ezra 7, versetul 9. What is the subject of Ezra 7 verse 9? Care este tema din Ezra 7, versetul 9? I'll put this now away here. Voi șterge asta acum. First day of the first month. Okay, so we have Millerite line, Avem linia milerită. and if you're familiar Și with dacă Millerite line, sunteți familiarizați cu linia milerită, I'll just put the major events. voi pune doar evenimentele majore. We have 1798, 1840, Avem 1798, 1840, April 19th, 1844, 19 aprilie 1844 and then October și 1844. după care avem octombrie 1844. And we would take our line Și vom lua și linia noastră and we would do our time of the end, și bineînțeles vom pune și timpul nostru de sfârșit, 1989 and we put 9/11, și 11 septembrie, and we put the Sunday law, legea duminicală and we put the close of probation. și închiderea timpului de probă. That's how we used to do our lines. Exact în acest mod obișnuim noi să facem liniile noastre. But the study of Ezra 7 Dar studiul din Verse Ezra 9 7, versetul 9, is the combining of the messages. reprezintă o combinare a mesajelor. We're not going into that subject, but there's a lot of material out there where you can go back and study. Nu intrăm acum în acest subiect, dar sunt super multe materiale pe care le puteți studia acasă. But Ezra 7 verse 9 is taking this history Dar Ezra 7, versetul 9, ia această istorie and shows us how și ne arată cum and why we are required și de ce suntem nevoiți to take this part să luăm această parte and move it down here. și să o mutăm jos. I'm just purposely doing now Să o one line mutăm here. la 11 septembrie. Which brings now April 19th to 9/11. Și în acest mod noi corelăm 19 aprilie cu 11 septembrie. In this way, 9/11 can be represented by 1840, but also by April 19th, 1840. De asemenea, să nu uităm că 11 septembrie reprezintă 1840, dar reprezintă și 19 aprilie 1844. So this is completely its own study. We're not getting into it. Există aici un studiu mare și amplu, nu o să intrăm în el. But recently in Italy, Brother Noel has been retelling the entire history. Dar în Italia, fratele Noel a explicat toată istoria și în curând vor apărea și pe YouTube. Videos are soon to be uploaded in the Romanian language. Okay. So what this does, Ce face acest lucru? this opens up fractals. Scopul acestui lucru este să ne deschidă în fața unor fractali. This is Deschidă showing mintea în us fața unor fractali. how in our normal line,
Aici arată cum pe linia noastră, în mod normal, you can have sections putem avea secțiuni which show the same structure. care arată aceeași structură a liniei mari. And this is the point Iar acest, where this message exploded. iar la acest subiect, la acest punct, mesajul a explodat. This truth came out in 2014. Acest adevăr al fractalilor a apărut în 2014. And up to that point, it was fairly easy to keep up with the truth. Iar din acel moment a fost foarte ușor să ții pasul cu mesajul. Ok, până la acel moment a fost destul de ușor să ții pasul cu mesajul. When new things would come up, Când lucruri noi au ieșit la suprafață or camp meetings were there, sau au început să se facă întâlniri, it was fairly, I'm saying fairly because it was already hard then, but it was fairly easy to keep up. a fost destul, înainte de 2014, de acele întâlniri, înainte ca acest mesaj să iasă atât la suprafață, era destul de ușor să ții pasul cu mișcarea. But since Ezra 7 opened up, Dar când Ezra 7 s-a desigilat, ca să zic așa, there's no way one human being can obtain all the light which came out since then. nu este posibil ca o ființă umană să poată să primească toată lumina care era prezentă acolo. There's no way you could watch all the videos, Este imposibil ca să privești toate videourile, read all the să articles, citești toate articolele, go to the camp să meetings. mergi la întâlniri. It's impossible. Este imposibil să înțelegi tot. This is a sign of the latter rain. Iar acesta este semnul că a început să cadă ploaia târzie. So Ezra 7 verse 9 is the start of the latter rain. Ezra 7, versetul 9, este începutul ploii târzii. And it was opened up in 2014. Și a fost deschis în 2014. And it is interesting that this is developing fruit now. Iar este foarte interesant că de atunci a început să se dezvolte acest fruct. Or let me say it differently. We are seeing now how our message is ripening, how it has fruit. Sau mai bine zis, văd cum mesajul nostru începe să se coacă, începe să dea rod. Because more and more we're predicting the future. Pentru că din ce în ce mai mult noi începem să prezicem viitorul. You hear the presentations of Brother Tyler. Ați auzit prezentările fratelui Tyler. This is not something we had before Nu 2014. este acest subiect, nici măcar nu știam despre el înainte de 2014. This is literally the fruit of truth we obtained in this way. Este în mod literal adevărul pe care noi l-am obținut din acest mod. And we're seeing how a message is being ripened, Și am văzut cum mesajul a început să se coacă where it bears a lot of weight. și a început să aibă greutate. And do you remember what we said, the expression that something bears weight? Și vă aduceți aminte că avem expresia cuvintele tale au greutate când vorbești. It has Yeah. content. Yeah, you can trust in it. Sorry, I don't have another Poți să ai word. încredere în ceea ce omul ăla vorbește, în cuvintele Okay, acelea. but as the truth grows Dar pe măsură ce crește adevărul and is ripening at the moment, și la momentul acesta deja începe să se coacă, we see also the tares. vedem de asemenea și neghinele. We're seeing one shaking after the other since 2014. Vedem din ce în ce mai multe zguduiri începând cu 2014. We're seeing how people step up Vedem cum oamenii pleacă de pe platformă and they bring out a very similar message to what we are și presenting. încearcă să construiască un mesaj atât de similar cu ceea ce prezentăm noi. But the things, when you look closely, Dar ideea este că atunci când te uiți atent, you'll see, you'll see that it's a completely different message. vei observa că sunt niște mesaje complet diferite. And you can see how it bears no weight. Și vei vedea cum acel mesaj greșit nu are nicio greutate. And interesting is, Și interesant este că, if you remember, I had a picture here with the platform. dacă vă aduceți aminte, avem aici o imagine cu o platformă. And people were stepping off the platform, Sau cu o temelie, iar oamenii au început să plece de pe acea temelie, să coboare complaining about this foundation here. și au început să se plângă de construcția acestei temelii. And I told you that after 9/11, when the angel comes down to empower, Și v-am spus că după 11 septembrie, când îngerul coboară și împuternicește, this is when the foundation is being laid. în acest moment temelia începe să fie pusă. So it's no coincidence Deci nu este nicio coincidență those people on the platform here că acești oameni de pe platformă aici sau represent, de pe temelie sorry, I'm too nu, fast, pas. represent the wheat. reprezintă grâul.
People who leave the platform Oamenii care se îndepărtează de temelie represent the tares. reprezintă neghinele. And it's no coincidence that those people who step off the platform Și nu este nicio coincidență că oamenii care părăsesc temelia go against the foundation. vin împotriva temeliei inițiale. Because we said that they complain of the way how the foundation was built. Pentru că am spus că ei se plângeau de cum era construită temelia. And it's interesting when we are in this time period here, Și interesant este că noi ne aflăm în această perioadă de timp aici, where we're seeing two messages being developed, când vedem două mesaje care încep să fie dezvoltate. and with it also two groups of people are being developed who cling to those either two Și messages. odată cu aceste două mesaje încep și două tipuri de oameni să fie observați sau dezvoltați. We see how the foundation of 9/11 is being attacked. Vedem cum temelia de la 11 septembrie începe să fie atacată. It's a major sign of a wrong message Este un semn grav sau puternic. if you're seeing somebody undermining or removing 9/11. Este un semn imens, este un semn cu o gravitate foarte mare atunci când vezi un om care începe să acuze temelia de la 11 septembrie. And meanwhile, there are many ways to do it. Și vreau să zic că sunt multe feluri în care poți să acuze această temelie. I'm lost. I don't know where I am in my notes. Okay, let's read a quote, the next one. Haideți să citim următorul citat, Page 206. pagina 206. Christian Experience and Teachings, page 81. Cred că din schițe din... Nu, asta nu e. Let me see. Here, that one. Deci, schițe din viața mea 411. Okay. In the latter years, I've been shown that the false theories advanced in the past have by no means been given up. Pagina 206, notițe. În anii care au urmat, mi-a fost descoperit că teoriile false susținute în trecut nu erau încă abandonate. As favorable opportunities come, they will have a resurrection. Ele urmau să reînvie odată ce aveau să apară circumstanțe favorabile. Let us not forget that everything is to be shaken that can be shaken. Să nu uităm că tot ce trebuie zguduit va fi zguduit. Here we are in the shaking time. Acum ne aflăm în procesul de zguduire. Here are people deciding, are they clinging to truth or are they clinging to error? În această perioadă sunt nevoiți oamenii să zică, mă voi ține de adevăr sau mă voi ține de eroare. We're seeing splits within the movement. Începem să vedem separări sau zguduiri în mesajul nostru. And interesting is that Ellen White says that false theories will come up. False theories. Și interesant este că Ellen White susține că noi teorii vor ieși la suprafață, But they're not new. dar ele de fapt nu sunt noi. They're old. Că teorii false vor ieși la suprafață, dar ele nu sunt noi, ele de fapt sunt vechi. And it's interesting that false theories you see among us today Și interesant este că atunci când apar aceste teorii false în mijlocul nostru, are not new, nu sunt noi, but they're old ci sunt vechi. because they were once among the church already. Pentru că sunt acele teorii care erau în biserică deja aici. The thing is, if you are as I am, Dacă tu ai fi precum sunt eu, I don't know much of Adventism in this time period. nu știu foarte multe, dacă ai fi în locul meu, eu personal nu știu așa de multe despre adventism aici. I'm also a young person, so I wasn't there Eu sunt o persoană tânără, nu am fost născut în perioada aceasta. because I wasn't born. Yeah. But other people were not even in Adventism, maybe. Dar alți oameni probabil nici nu au fost în adventism în această perioadă, au venit după. A lot of people come in around 2014, 2012, Poate mulți oameni au venit în adventism cam în 2014, 2013, cam așa. and they don't know anything about this history Și here. ei poate habar n-au despre această perioadă aici. So all Satan does, Deci ce face Satana? because he's very efficient, Pentru că este foarte eficient, he just puts a different cloth on the false theories, el ce face este să pună o altă îmbrăcăminte deasupra învățăturilor false. and he presents them again to God's people to make them fall. Și își ia o haină sfântă peste teoriile false și îi face pe poporul lui Dumnezeu să cadă în eroare. So if we want to fight those false theories in our day and age, Deci dacă noi vrem să ne luptăm cu aceste teorii false în generația noastră, we just simply have to go back trebuie doar să ne uităm la teoriile false din trecut. Că and se look at repetă. the
old struggles. și să ne uităm la teoriile, la controversele vechi. And a lot of them Și multe dintre ele were dealt with in this time period. au fost rezolvate în această perioadă de timp. And Jeremiah tells us, Iar Ieremia ne spune go back to the old path wherein is the good way, să ne uităm la cărările vechi unde este calea cea bună. where you shall find rest. Acolo vei găsi odihnă. And we know as generally today, we need to go back to the charts, the Millerite history. Știm foarte clar că atunci când vrem să ne întoarcem pe cărările cele vechi, trebuie să ne uităm la hărți. However, another application is, O altă aplicare ar fi, this movement is almost 30 years old. această mișcare deja are cam 30 de ani. It's been a long way. A fost un drum foarte lung. And we also need to look back to this time Și period, toți dintre noi trebuie să ne uităm la această perioadă de timp, because that is the good way. deoarece aceasta este calea cea bună. This is also the rest. Este de asemenea odihnă. And it's interesting how people who have stepped off the platform Este interesant cum oamenii au sărit de pe temelie, s-au îndepărtat de ea in some way and form, și oarecum, and sometimes it's quite hidden. Quite hidden. ce e ascuns? What is hidden? I'll say now. Okay, yeah. In some way, often those people, and often it's very hidden, you cannot discern it immediately. They they undermine the history here. Deci ei subminează istoria de aici. Did you get it? Nu am un subiect și nu știu. Subminarea lor o fac într-un mod foarte ascuns și parșiv. Yeah. So already in this presentation, because time is almost up, Deja în această prezentare, pentru că timpul este deja trecut, I gave you a few hints vă dau câteva indicii how you can be this person here, cum tu poți să fii această persoană aici. part of this movement, Să fii parte din această mișcare, discerning between truth and error. să disceri între bine și rău. You have to go and study for yourself. Trebuie să te uiți și să studiezi pentru tine însuți. It's just as you go through those shakings, Pe măsură ce treci prin aceste zguduiri, you obtain an experience vei obține o experiență which tells you when you see certain things, an alarm goes on. atunci când vezi unele lucruri, mintea ta se dezvoltă. You know, and yesterday I told Tyler, do you want have any of my slots? I probably don't have enough material to cover. I-am spus ieri lui Tyler, slots? Da, dacă vrei să iei și din... Dacă vrei să... I-am spus lui Tyler, vrei să iei o prezentare de-a mea, pentru că eu nu cred că am destul material, da. But I'm seeing I could ask him for some more slots now, Dar cred că pot să întreb pe el acum pentru niște materiale. because there's no way we're going to finish. Pentru că nu cred că vom termina. The topic is so deep Subiectul este atât de profund and big. și mare. So let's continue reading that quote in the remaining time. Să continuăm să citim citatul în timpul nostru care a mai rămas. The enemy will be successful in overthrowing the faith of some, but those who are true to principle will not be shaken. The enemy. Should be this sentence here. Ok, vrăjmașul va reuși să distrugă credința unora, dar cei loiali față de principii nu vor fi clintiți. Pagina 206. They will stand firm amid trial and temptation. Ei vor rămâne fermi în mijlocul încercării și ispitei. The Lord has pointed out these errors, and those who do not discern where Satan has come in will continue to be led in false path. Domnul a arătat aceste erori din trecut, iar cei care nu discern aspectele doctrinare în care a intervenit Satana vor continua să meargă pe căi greșite. Jesus bids us be watchful and strengthen the things that remain, which are ready to die. Domnul Iisus ne îndeamnă să veghem și să întărim ce rămâne și ce este pe moarte. Okay, there are two short quotes. We'll read them, make a point, and then we'll finish, because then this section is closed. Vom mai citi următoarele două pasaje și vom face o idee înainte de a închide. So there are tares among God's church now. Deci sunt neghine printre poporul lui Dumnezeu acum. And look what Ellen White says. Și uitați ce spune Ellen White. Last Day Events, page 180. The church may appear as about to fall, but it does not fall. Evenimentele ultimilor zile, pagina 180. Biserica poate părea că este pe punctul de a cădea, dar nu va cădea. It remains while the sinners in Zion will be sifted out, the chaff separated from the precious wheat.
Ea va rezista, iar păcătoșii din Sion vor fi cernuți și pleava va fi despărțită de grâul cel prețios. This is a terrible ordeal, but nevertheless it must take place. Aceasta va fi o încercare teribil de grea, dar trebuie totuși să aibă loc. So I want to apply this now to the church triumphant, because this is the church triumphant. Aceasta este biserica triumfătoare despre care am vorbit. You remember the servants want to pull out the tares. Vă aduceți aminte că servitorii doreau la început să scoată neghinele. They know it will be hard for the weeds to survive when tares are growing next to them. Știau că este periculos pentru grâu să crească neghina acolo. But the Lord says, leave them till the harvest. Dar Dumnezeu a zis, lasă-i până la seceriș. And I'm suggesting you that's right where this quote comes in. Eu cred că de acolo a venit acest citat de aici. There will be so much struggle within this movement, Trecem printr-o așa mare luptă în mișcarea noastră, so many shakings on every end, atât de multe zguduri au apărut, that people will think this movement will fail. încât oamenii or să zică că această mișcare va eșua. In fact, I've already had people tell me that from outside of the movement who are just watching it. De fapt, deja îmi spun lucrurile astea oamenii care sunt în afara mișcării, dar privesc la mișcarea noastră. The church will appear to fall, Biserica poate părea că va cădea, but it will not fall. dar biserica triumfătoare nu va And cădea. the Lord will take out the tares at the end. Și Dumnezeu va dezrădăcina neghinele la sfârșit. And then he just has the wheat itself. Și va rămâne doar grâul. And one more, Și încă un citat. the Great Controversy, page 608. Tragedia veacurilor 608. As the storm approaches, a large class who have professed faith in the third angel's message but have not been sanctified through obedience to the truth abandon their position and join ranks of the opposition. Când furtuna se apropie, o mare grupă de credincioși care au mărturisit credința în solia îngerului al treilea, dar care n-au fost sfințiți prin ascultarea de adevăr, își vor părăsi poziția și vor trece în rândurile împotrivitorilor. Without going too deep into this now, it's its own study. Nu aș vrea să intru prea profund în acest subiect, However, if you look at the last 4 years, dar dacă te uiți la ultimii 4 ani, we know that the storm is approaching. vedem că furtuna se apropie. A big storm which we can't even imagine O yet. mare furtună pe care nici măcar nu o putem imagina. And we're seeing how people are leaving our sides who once professed to be with us. Și vedem cum oamenii care odată spuneau că sunt cu noi, ne părăsesc. And those are people who are not sanctified through obedience to the truth. Iar acești oameni care pretindeau asta nu sunt oamenii care nu au fost sfințiți prin adevăr. And she says those people who are once with us, they will join the ranks of the enemy. Acolo spune că sunt oameni care odată erau cu noi, iar acum intră în rândurile vrăjmașilor. We have not so much to fear from outside. Nu trebuie să ne fie atât de mult frică de ce se întâmplă în afara mișcării. It is the people inside who are our greatest enemy. Și cei mai mari dușmani sunt în mijlocul nostru. It is Judas. Sunt un fel de Iuda. So this is a very fearful thing. Este un lucru foarte înfricoșător. But as I told you, Dar așa cum ți-am spus, there is a designed purpose for the tares to be among the wheat. aceste neghine au un scop bine stabilit ca să fie printre grâu. And we should be grateful that it is that way. Și ar trebui să fim mulțumitori lui Dumnezeu pentru că avem neghine printre noi. And I hope in the next presentation we somehow can round things up. Sper că în următoarea prezentare voi clarifica mult mai multe lucruri. Let's close with a prayer. Să ne rugăm. Dear Father in heaven, Tată Ceresc, we thank you for this day. îți mulțumim pentru această zi. Lord, we see how far advanced we are Doamne, vedem cât de avansați suntem in Earth's history. în istoria lumii. Lord, we see that among us is the latter rain. Doamne, vedem că avem ploaia târzie. Please, we know that when the latter rain falls, Te rugăm, Doamne, că atunci când cade ploaia târzie, it might fall on hearts all around us except for us. să nu cadă la toate inimile din jurul nostru și la noi să nu cadă. Let us not be among that number. Te rugăm, Doamne, să nu fim printre acei care nu au ploaia târzie. Help that it might fall on us Ajută-ne să cadă în inima noastră, and that we ripen for the harvest. astfel încât să fii copți pentru seceriș. In Jesus' name, În numele lui Isus, we thank you. îți mulțumim. Amen. Amin.